Să dăm la tuța mare. La bani să mă ierte, să-i la tine. Spune mama, bani, să-i la tine, papa. Spune du-te, du-te din casa ta. Auzi, cum fete Maica Domnului de Escă. Da, spune, oameni. Ori poți eu pun de ce? Dar ce are Maica Domnului, poți să pun? Poți să pui, adică de aici stă. Lo dico fuori da me. Tu lo dico fuori da me. Lo dico fuori da me. Basta poi. Dove fuori da me? Di barbato. Oh, dammi cata. Luca. Tu. Vamos a me di cata. Di barbato. Nasce di barbato. Tu con la buona cata, ha puso cata. Lo sapevo. Ha puso cata. Ce ci friga gente. Dani. Ce te răcit așa de tare, mamă. Ce frig, dragă mame, să te valie, papuja mame, că-ți era frig la picioare, dragă mame. Ți era frig la picioare, papujica mame. Nu venit acasă, care frig era, băi, faceți foc. Faceți foc, băgați de foc care frig. Și pe urmă o luat acasă. E supărat de tare, nu să vede. Dacă tu te-ai gerut, Nii, de nu, loptama sada. Slova putucala se vypadla, myšom s nama rybiny, kopníku si kryjú, šukaj sa pojím si kryjú, som breč. Čali na vajka, no sa kasu. mai bine nu te aduceam, și la spitalul Îmbrăcată din nou. Dar de ce ai venit acasă și te cerut la casă? Și cu bani. Mai bine nu te aduceam. I-am tras haina și Și mai goți la mami. Dar ce e de butuită? Dar să ieși Prințesă de frumoasă. Ești regină, prințesă de frumoasă. Frumoasă, frumoasă. Ea nu trebuie altceva, nu mă spui că e E atunci dacă era bună, Ce mai frumoasă floare dintre noi toți. Ce mai frumoasă. și vecina mea a fost Iuliana, ce frumoasă! Ce mai faină floare! N-a murit eu, Iuliana, ce mai bine muria eu, È vero che lì le gatta, è vero che lì
Dimineața, dimineața. Culpa mami. Criticurița și grăiește cu la ruta Totul costumul îi stai vreme. La mână Să n-aibă inimii. Haide, ca Să n-aibă inimii. Nu-i doresc. Și numai ce spune, am părat că nu i-am pus șosete, dar adică am uitat să le pun două pare de șosete. Mâinile pun noi, picioarele, da. Că te tragi și vezi două șosete. Are vreme n-avea o moare. Să-și iau la mani. Hai, zice mine. Eu am văzut la domnii. M-au venit la, când am fost eu la ei, câți domnii care ne-au venit o morare. E frita când vine din după. Bă, baie. Mama, eu nu mai lăsa acolo, pui în casă, te faci purine. Spune, da, ia ce, mama mică. Nu suntem mamuca, ce și ceva. Mor eu, mi-a pui mai este. Mor eu. Hai, se pune tare, vezi? Pahare de mână, bine. Ce știi aici? Nu ciocnești, vezi, dar nu te ciocnungi. E bine, vezi, nu luăm baseriu. Dumnezeu să o ierte. Dumnezeu să ierte. Nepoțelul ei? Nepoțelul? Nepoțelul? Plac să gădă. Spune bună seara. Lapte. Stai, alo, domnișoara! Upa, mami. Upa, mami. Desculpa, mamica. Upa, mamica. Eu la mine asistență. Nina, eu la deal. Eu aș n-ai cap. Ai deal, eu la deal.
Din viață. Totdeauna intră în firul una că umbi din Vladu? Ce? Lec cu ăsta la casă, nu duce cezarea acasă cu mașina până în grăbire. Dar ce cu Vladu? Nu e nimic, care e costat în acasă, nu vrei să duc acasă, reste. Dacă lasă să rece, să stie. Doarme bomba? Hai cu lucru jos, eu vreau. Dar tatăl meu. Farul, m-aș cu mine până acasă. Dar ce mă să fac? Oh, da, nu. Oi, mama, nu ești o pulgură, mai ușor. Nu ești, mică. Nu te lasă, tu nu mai pui, lasă de faci. Hai stai jos, așa aici. Hai stai jos aici. Auzi care, scaunul acum. Da, e acolo jos. E aproape Liliana Crăciun. Da, așa Se bate fața bine, știi? Oi, da, nu știi aproape. Mai fuma mie că toma. E banicie la luță. E banicie, pui mai încos să bată fața la... Ce pe pula? Așa e ca să bată fața. La mie că toți ce pe pula? Toți calcana. Păi nu trebuie că Ca să mai există. Ce fain ăștia acolo. Hei, beam. avem Femeie, la mine, Județul, nu mă mamă. cea mai frumoasă, cea mai elegantă și cea mai frumoasă. Hai cu Ana. Hai stai jos, hai, Ana. Hai, vine cu Ana. Hai cu Ana, vine. Hai, da, roșu, acolo. Hai, da, roșu. Eu nu știu dragii ce mi mai... Îmbrăcată în ce zonic, Da, cum? nu? Îmbrăcat o truca de 2 ori. De 2 ori am îmbrăcat o Vine și tu, Alinuță, că tu mi-ai fost doctoriță, că tu mi-ai fost doctoriță. Nu mai stau. Linenuță, ce-ai făcut? Dar nu te la nimica. E călăță tot Mai tare, ceză. Mai tare. E șapca mai sozală. Hai, vine tu la lutare. Stai, Marina, aici, ce te duci? Te duci plegat la picioare, nu? La picioare plegat și? Ce e să te dea?